Iată un lucru care l-am aflat eu studiind istoria acestei organizații. În Cartea Proclamatoare a Regatului, la pagina 205, găsim scris următoarele. Din cauza istoriei rușinoase a creștinătății, expresia organizației religioasă sugera de obicei sectarismul, dominația exercitată de cler, la care cineva adera acceptând un crez formulat de un conciliu religios. De aceea, când se referea la Scripturi, când se referea la studenții în Biblie, fratele Russell considera că era mai potrivit termenul asociație decât organizație. Russell a crezut la început că aranjamentul bătrânilor care existase în congregațiile creștine din secolul I nu era necesar în perioada secericiului. Adică nu mai era necesar. Bun. Aranjamentul bătrânilor, care noi găsim scris în Sfânta Scriptură, tot, adică al apostolilor, care au primit învățătura de la Iisus Hristos, nu mai era valabil atunci, pe timpul acela. Bun. Acest termen de asociație a fost folosit mult timp și încă este folosit la grupările care s-au separat de această organizație. Până în cele din urmă, noi ce suntem? Asociația religioasă Martorii lui Jehova. Așa ne numim noi? Nu. Organizația religioasă Martorii lui Jehova. Deci iată că noi am primit un nume care de fapt Russell nu l-a acceptat. Și mulți frați s-au potignit din cauza că această organizație a primit acest nume. Pentru că ei țin la ceea ce a învățat fratele Russell atunci, pe timpul acela. Și ei și-au făcut diferite secte, partide, asociații, nu știu cum să le numesc. Ei, este o greșeală asta? Fraților, sincer să fiu, pe mine nu m-a deranjat și nu mă deranjează cu nimic. Ori poartă denumirea de biserică, ori poartă denumirea de congregație, ori poartă denumirea de asociație, ori poartă denumirea de organizație, pe mine nu mă deranjează chestia asta. Deloc. Pentru că Iisus nu se va uita la eticheta de pe Sala Regatului, acolo unde scrie Sala Regatului Martorii lui Jehova sau Organizația Religioasă Martorii lui Jehova, cum apare în cărți și revistă. Nu se uită acolo. Dar se uită la inima noastră, cine suntem noi în interior, nu se uită aici la cravata mea și la cămașa. Că astea se pot schimba în câteva secunde sau minute, le dai jos și le schimbi. Pălăria tot la fel, baticul tot la fel, verigheta tot la fel. Sunt alte lucruri mai grele de înțeles puțin. Dacă acest frate, Russell, s-a potignit din acest motiv, că nu vrea să aibă nicio legătură cu organizațiile religioase ale creștinătății și a dat denumirea de asociație ca nici numele cel puțin să nu apară cumva în această organizație, să aibă cumva vreo pată ceva așa de acolo. Am spus, pe mine nu mă interesează prea mult chestia asta, nu mă deranjează. Dar pe alții îi deranjează, ea deranjează și deranjează. Oare problema care am citit-o noi a doua oară aici, Russell a crezut la început că aranjamentul bătrânilor care existase în congregațiile creștine din secolul I nu era necesar în perioada secericiului. Și vreau să mai citesc
la pagina 207, încă ceva. Tot legat de aranjamentul acestei asociații, cum se numea pe timpul acela, pagina 207. Așa, mă descurc cam greu cu ochelarii ăștia, nu prea văd bine cu ei. Așa, la pagina 207 citim. Am tras concluzia că datorită măsurii mai mari de har și de adevăr pe care îl posedă și apreciază acum poporul consacrat al Domnului, nu ar mai fi necesar ca acesta să urmeze calea indicată de apostolii bisericii din secolul I. Bineînțeles că până la urmă și-a dat seama că a greșit. Dar la început, când a început, să spunem așa, când s-a început construcția acestei templu spiritual, când s-a pus temelia, pe ce s-a pus? Pe învățăturile apostolilor predate de Iisus Hristos sau pe idei personale ale oamenilor? Dacă el a spus cu gura lui că nu mai trebuie să ținem cont de ce scrie în Biblie, facem după cum credem noi că e bine. Nu sunt idei personale ale oamenilor? Am înțeles că mai târziu și-au dat seama și s-au remediat anumite lucruri. Dar temelia acestei organizații pe ce s-a pus? Pe nisip, așa, mișcător, sau pe stâncă, adică pe Isus? Nu a spus Isus așa? Că dacă cineva vine la mine și ascultă cuvintele mele, ascultă pe mine, este ca un om care a săpat adânc atunci când vrea să construiască o casă și pune temelia pe stânca. A venit furtuna, n-a clătinat-o, nu a putut să facă nimic, avea fundația bună, adică era pe stâncă, pe învățătura lui Isus. Dar dacă cineva vine la mine și nu ascultă, face după capul lui, adică pune temelia pe pământ sau pe nisip, când va veni furtuna, ce se va întâmpla? Să dărâmă. Este adevărat că a venit multe furtuni asupra acestei organizații. Multe, foarte multe. Cei care au studiat istoria și au interesat știu, care nu știu. Dar pe mine m-a interesat, pentru că mie mi s-au întâmplat multe lucruri înainte de asta și m-a interesat să văd unde mă duc. Nu vreau să fiu așa. Caii aceia care le punem o brăzare la ochi să nu se sperie de mașini. Eu am vrut să pot să întorc capul și într-o parte și în alta. Și eu cred că nu am gândit rău. Bun, dacă așa stau lucrurile cu temelia acestei organizații, iar de la început, în legătură cu acest lucru, am să citesc ceva tot din această carte, ca să vedem cum stau lucrurile. Și ne întoarcem înapoi la pagina 67, 68. Așa? Acum trebuie să mă opresc din nou și vom continua.